Noua Scoție de pe coasta de țărmă Canadei. Sute de insule pustii deschise vânturilor aprige, spălate de ape foarte reci în care temperaturile scad extrem de repede. Pe parcursul istoriei la coasta de țărmă a Noii Scoții au naufragiat cel puțin 10.000 de nave, forțând echipajul să scape din navele lor maritime, sărind în ape înghețate și astfel să lupte pentru supraviețuire. Doi dintre cei mai buni experți americani în supraviețuire, fost militarul Dai Canterbury și naturalistul Cody Landin, încearcă pe propria piele să afle cum este să te pomnești în astfel de insule nelocuite. Locuri mai greu de suportat asemenea acestora e greu de închipuit. Peste tot în lume corabile suferă naufragii, oamenii mor. La moment ne aflăm la țărmul Noii Scoții, unde și renumitul Titanic s-a scufundat. Asta nu e pentru cei slabi de fire. Dave și Cody au plecat în unul dintre cele mai extreme locuri de pe Terra ca să ne arate cum trebuie să rămânem în viață. Cazul nostru e adevărată cursă, va fi greu, fric și umid, însă noi vom învăța să supraviețuiască pe cei care se vor fi descoperit în locuri asemănătoare. Situații de felul acesta se întâmplă. Ne dorim noi asta ori nu. Stop.